colecție deosebită de hărți și proiecte este păstrată în fondul Agenției Naționale a Arhivelor și poate fi admirată, descoperită de toți iubitorii de cultură și istorie. Tezaurul documentar prezintă perioada anilor 1800, 1940, 1997 și 2000. Aceste hărți reprezintă hotarele localităților, judeților. Sunt o parte în limba rusă, pentru că este vorba despre perioada țaristă și respectiv din 1918 avem și în limba română. Aici avem câteva hărți care se referă la județul Bălți, respectiv este vorba despre localitatea Copaceanca. Este o hartă în limba rusă. Vedem aici cât teren arabil era, cine era proprietarii acestor terenuri, cu ce localități se învecina această localitate. Vedem aici unde este proiectat biserica localității și satele din împrejurime. Vedem aici Boroseni, sunt descrise câte terenuri de fiecare fel, de exemplu cât pământ arabil era, livezi, vii. Un alt exponat se referă la județul Bălți, care este reprezentat de localitatea Valea Rusului. Este o hartă la fel cu teritoriul satului, cu hotarele acestei localități și este vorba despre o hartă de la 1884. O altă hartă pe care o deținem în fondurile Agenției Naționale a Arhivelor este din 1887 și se referă la localitatea Suruceni din județul Chișinău. Deci avem aici planul localității, avem de asemenea menționate câteva informații referitor la terenurile care erau în proprietatea mănăstirii. În aceste hărți sunt reprezentate și căile ferate care erau de-a lungul timpului în spațiul nostru dintre Prut și Nistru. Sunt de asemenea pădurile, viile, livezele. Deci avem hărți și care reprezentau fiecare județ unde erau căile de comunicații. De asemenea există hărți a căilor poștale din această perioadă. Aici este mănăstirea de la Buicani. Este planul general al mănăstirii Buicani cu toate chiliile, cu biserica care era amplasată pe moșia Rășcan. Aici avem toate localitățile care intrau în județul Chișinău. Este vorba despre o hartă care este scrisă în limba rusă, deci este vorba despre perioada țaristă. Pot fi aici identificate și mănăstirile, spitalele din județul Chișinău care existau în această perioadă. O altă hartă care este din anul 1901 se referă la localitățile Trebujeni și Butuceni din județul Orhei. Această hartă este scrisă manual, desenată, colorată. Este foarte colorată și s-a păstrat foarte bine. Și de asemenea vedem în această hartă localitățile care se învecinau cu Trebujeni și Butuceni. Iată, vedem aici Morovaia, mai sus vedem Furceniu. Deci hotarele localităților care se învecinau cu Trebujeniu și Butuceniu. Avem harta județului Soroca de la 1880. Ea este, dacă observați, trebuiește să fie așa ca un puzzle, să fie pus pentru că este pe bucăți cu localitățile care intrau în județul Soroca, pădurile, râurile. Avem aici o hartă, este vorba despre o suburbie a orașului Soroca. Este vorba despre localitatea Bujareuca, care a fost inițial un sătuc. Aparținea această moșie generalului major Alexandru Nicolaevici Cerchez. Este o hartă din anul 1874. Această hartă este a județului Soroca, în întregime, cu toate localitățile, cu hotarele, județele care se aflau la hotare. Vedem aici peste Nistru gubernia Podoliei, actualmente este vorba despre Ucraina, și deja județele cu care se învecina Orheiul, Bălțul și Hotinul. Și avem și harta acestui județ. Este o hartă din anul 1880, trebuie aranjată, dar putem să vedem la fel hotarele județului, localitățile care făceau parte din județul Hotin.
Aici este o altă localitate din județul Izmail. Este vorba de localitatea Cotul Morii. După cum vedeți, de asemenea, sunt sate învecinate, era la graniță cu România. Acest plan al localității Cotul Morii este din anul 1880.